Man, iată-l. Mă în cap. Ia, acum stați. Lasă-l filmez pe Andrei ăla. Mă mănâncă. Iată-l. Da. Ai filmat? Dar nu l-am filmat bine, că a dat prea mic. Prea mare. Aruncă la etaj. O fluturai. Nu, îngerai. Acum sări pe el. Am și o rugăminte, mămică, îmi dai să aprins și eu băiatul? Uite atenție aici. Da, mă. Da-te, bă, fătu-te în gură de proști. Căde, pune-te pe mașina aia. Stai că nu te... Ia mai fă o dată că nu te-ai filmat. Ia, acum, ia. Pune-te pe ea, mă, pune-te pe ea. Până că mă prinde ăla. Nu te prinde, mă, că nu e nimeni. A plecat de mult. Oh,